Uite acum, cum face Bebe când îl... Cum îi place lui Bebe să zboare, să-l facem aviator. Da. Și să vedeți cum râde Bebe când îl punem pe jos să meargă. Ia. Ce vezi? Ia. Ia. Așa, mămicule, așa. Stai să cum fac zumosul ăia. Așa. Ca soldatul Așa, german. mămicule, Și înapoi. așa. Hai. Și înapoi, Bebe. Așa, pe împărsică. Așa, pisoiul lui mama. Vezelia mami mică, da. Haideți spre mamă. Ia, hai. Ia uite, mă, pisoiul lui mama are 8 luni, băiatul meu. O plâng jumătate. Și azi ne-a ieșit primul dințișor. Puiul lui mămica, astăzi ne-a ieșit primul dințișor. Primul dințișor. Da. Și ce vesele Bebele, iar când îl punem după gât. Ia să vedem cum călărește băiatul. Ia, mămicul, ia, cum călărește băiatul. Scoate suzețelul din guriță, că el din cauza aia nu poate să râdă, că are pe Suzi în guriță. Trebuie să scoate mămica pe Suzi, așa, ca să râde băiatul. Ia, hai să facem. Haide. Așa râde cea mai bine. Ia să vedem. Ia să vedem noi un pisoi. Ia să-l vedem. Ia uite-l, mă, cum râde. Pune-mă dințișor. Ia. Ia. Ia uite-l. Ia uite-l, mamă, ce... Mamă, dar ce pași mari face băiatul. Deci înapoi. Mamă, ce băiat mare avem, mămică. Nu mai are chef. Nu mai are chef. Închid. Păi acum când vorbește, cum să închid? Așa, mămică, ea vorbește tu cu mama. Ia spune ceva lui mama. Ia spune ceva lui mămica. Ce-i spui tu lui mama? Ai luat-o pe Suzi iarăși. Păi dacă iei pe Suzi, mămică, nu mai poți să vorbești. S-a dus chitit acolo. Da, și acum vrea la camera lui mama. El acum vrea la cameră. Ce faci tu aici? Închide că punem Stai, una pe lentilă. nu, că nu las. Ce faci, mămicule? Punem una pe lentilă. Gata.